În fiecare zi abia aștept să ies afară să mă joc. Și locul meu preferat de joacă este chiar acasă, în Hills Paladii. Mă dau un leagăn și în balansoar mă urc pe topogan. Uneori nu aș mai vrea să plec, dar noroc că stau aproape și pot să mă întorc oricând. Mă bucur că locuim aici, mami.